În adorațiile lui la adresa lui Dumnezeu s-a exclamat în felul următor, spunând: cerurile spun slava lui Dumnezeu și întinderea lor vestește lucrarea mâinilor lui. O zi istorisește altia acest lucru, o noapte dă știre altia despre el, și aceasta fără vorbe, fără cuvinte, a căror sunet să fie auzit. Dar răsunetul lor străbate tot pământul și glasul lor merge până la marginile lumii. În ceruri el a întins un cor soarelui și soarele ca un mire iese din odaia lui de nuntă, se aruncă în drumul lui cu bucuria unui viteaz. Răsare la un capăt a cerurilor și sprăvește drumul la celălalt capăt. Nimic nu se ascunde de căldura lui. Legea Domnului este desăvârșită și înviorează sufletul. Mărturia Domnului este adevărată și dă înțelepciune celui neștiuitor. Orânduirile Domnului sunt fără prihană și veselesc inima. Poruncile Domnului sunt curate și luminează ochii. Frica Domnului este curată și ține pe vecie. Judecățile Domnului sunt adevărate, toate sunt drepte. Ele sunt mai de preț decât aurul, decât mult aur curat. Sunt mai dulci decât merea, decât pigurul din fagur. Robul tău primește și el învățătură din ele. Pentru cine le păzește, răsplata este mare. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Iubiții mei, iubiți credincioși, iubiți frați, surori, prieteni, așa cum spuneam, ne bucurăm de seara aceasta, de această dupămasă, când aici, în mijlocul naturii, în parcul acesta frumos, suntem pentru părtășie, pentru închinare înaintea lui Dumnezeu. Am dorit să avem o seară frumoasă, o seară binecuvântată, în care cântările pentru slava lui Dumnezeu să răsune cu mare putere și glasurile noastre să-L laude pe Domnul. Să stăm în ascultare de Dumnezeul nostru, în ascultarea cântării, să stăm în adorare, rugându-ne și meditând la ceea ce cântăm, proslăvindu-L pe Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Ne bucurăm de cei care în seara aceasta sunt împreună cu noi și vrem să-L salutăm pe domnul primar, care prin dragostea lui față de noi, de Biserica Pentecostală, ne-a pus la dispoziție tot ce a putut dânsul ca să putem să ținem programul acesta în aer liber aici în parcul din localitate. Dumnezeu să-L binecuvânteze. Îi spunem bun venit și îl salutăm cu această ocazie. De asemenea, îl salutăm pe fratele diacon Onisim Botezatul, care de asemenea a răspuns invitației noastre. Dânsul este lider de tineret pe județul Arad, este diacon în Biserica Muntele Sionului, Biserica Pentecostală Muntele Sionului din Gheoroc, și în seara aceasta îmi permit să spun că este prietenul bisericii noastre, un colaborator care de mulți ani colaborăm împreună și am avut părtășii frumoase împreună. Domnul să-l binecuvânteze, îi spunem bun venit. De asemenea, spunem bun venit echipei de operatori de la Alt-FM, care prin dragostea și amabilitatea dânșilor care și-a arătat-o față de noi în anii care au trecut și în anul acesta au răspuns invitației noastre. Dumnezeu să vă binecuvânteze, bine ați venit la Șimand. Pentru că datorită dumneavoastră și efortului care îl depuneți în seara aceasta, este amplificată lucrarea din locul acesta. Dumnezeu să binecuvânteze și amplificarea și tot ce se face aici. Spunem un bun venit și fraților buli care filmează în seara aceasta. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă dea multe binecuvântări și harului și binecuvântarea Domnului să fie peste noi toți. Amin. Îl salutăm pe profesorul de religie, fratele Ioan Doboș. Domnul să vă binecuvânteze. Bine ați venit la întrunirea noastră din parc și Domnul să facă ca părtășia noastră împreună în seara aceasta să fie una deplină. Și atunci pe toți credincioșii, toți frații, toate surorile, toți prietenii, toți sătenii noștri, cei care locuiesc în localitatea aceasta și ați venit cu noi la închinare, fiți binecuvântați de Domnul și Domnul să facă ca să aveți o seară plăcută și binecuvântată de El. Amin. Am dorit să vă dăruim tot ce avem mai bun și să facem tot ce avem mai bun, dar Cel ce poate să vă dăruiască mare bunătate și mare bucurie este Duhul Sfânt, care ne rugăm ca în seara aceasta să atingă orice inimă din locul acesta și să facă ca inimile noastre să fie pline de bucuria Lui și să inunde ființele noastre, să-L proslăvim pe Cel care a creat natura și pământul și pe noi toți, pe Cel care este Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, ca slava Lui să răsune pe întreg pământul și numele Lui să fie înălțat printre popoare. Doamne, ajută la lucrul acesta! În continuare, frații vor cânta pentru slava Domnului, urmând ca punctele să se deruleze, fiecare după cum vor fi rânduite. Amin. Noi suntem
miez de vară, lanuri aurii. Și cine face pomii să înflorească, cine crește iarăși iarba pe câmpii. E Dumnezeu ce stă mai sus de sele, El ține totul din său cuvânt. El le-a creat și-a pus viață în ele, în tot ce este din cer și pe pământ. Și cine fiare atâta curaj pune, ca să petreacă noaptea în văia